Încă de la prima vizită puteți vedea că avem un intro care are buton de skip și buton de enter care este animat. Apoi, intrând pe pagina de home, se poate observa încă ceva diferit față de un site clasic. Mai exact, avem în partea stângă header-ul, care în mod normal este în partea de sus. Se poate observa designul modern, un design mai digitalizat, dacă îi să spunem așa. Avem butonul de produse, care duce la acest slider 3D cu produsele pe care acesta le are de vânzare. Iar al doilea buton este butonul de personalizare, unde fiecare vizitator poate personaliza o comandă cu un fișier generat pentru un proiect 3D. Intrând pe pagina de produs, se poate observa încă o dată un design diferit față de un design clasic de pagina de produs. Avem acest slider în partea dreaptă, aici avem customizarea pe culori și pe dimensiuni a comenzii. Fiind un magazin online, bineînțeles că nu lipsesc funcționalități de bază precum coșul cu cod de reducere, pagina de checkout unde avem integrat Apple și Google Pay și bineînțeles avem și contul de client